E mai că Vladul nu ne filma nici o sulă nică. O, eu te stai gâtul nacu, dacă nu găsești nici una, stai cad bățăn. Să duci tu ca ai nu-ți prietenă. Și mă pșeptaș de ne arăt ce s-a fost. Nu zic, am filmat cu deas mai mărșoară. Eu am filmat, ce cazi la televiziune? Borta curului, nu? Bun, primera impresie, atât e normal, ești o leacă când am stărșit. Și domnul... Ia să vă auzim și pe și cu voi. Era impresie.